spus, dar pe lungit. Unui frate a fost, alții nu a fost. Binecuvintează sufletul al meu pe Iahve. Și tot ce este în mine să binecuvinteze numele Lui Cel Sfânt. Amin. Binecuvintează suflete pe Iahve și nu uita niciuna din binefacerile Lui. El îți iartă toate frădelegile. El îți vindecă toate bolile tale. El te izbăvește din groapă și te încolonează cu bunătate și îndurare. El îți satură de bunătăți bătrâneța. Aleluia. Și te face să întinerești iarăși ca vultul. Iar te face dreptate și judecată tuturor celor asupriți. Iahve și-a arătat căile sale lui Moise și lucrările sale copiilor lui Israel. Iahve este bun și de lung răbdător, bogat în bunătate. El nu se ceartă fără încetare și nu ține mâine pe vecie. Și nu ne face după păcatele noastre, ci când sunt de sus cerurile față de pământ, atât de mare este bunătatea Lui față de noi. Cum este răsăritul de apus, atât de mult îndepărtează El nelegiurile noastre de la noi. Cum se îndură un tată de copiii Lui, așa se îndură Iahve de noi. Că El știe din ce suntem făcuți, știe că suntem țărână. Omul este ca iarba, întocmai ca și floarea de pe câmp. Când trece un vânt peste ea, nu mai este și locul pe care era nu se mai cunoaște. Dar bunătatea Lui ține în veci pentru copiii copiilor Lui, pentru cei ce își aduc aminte de legământ și păzesc poruncile Lui. Iahve și-a așezat scaunul de domnie în cerul și de acolo domnește peste tot. Binecuvântați-L pe Iahve, toți îngerii Lui, care sunteți tari în puteri, care împliniți poruncile Lui. Binecuvântați-L toate lucrările Lui. Binecuvântați-L toate uștirile Lui. Binecuvintează suflete pe Iahve. Iahve este bun. Un Dumnezeu care nu lipsește niciodată în nevoi. De aceea nu ne temem. Chiar dacă s-ar zgudui pământul, s-ar cutremura munți în inima mărilor, nu ne teme, chiar dacă s-ar zgudui munți și s-ar clătina. Este un râu ale cărui înveselești cetatea lui Iahve, sfântul locaș al locuinței Lui cel preanalt. El este în mijlocul ei ca să nu se clatină. El o ajută în revărsatul zorilor. Neamurile se frământă, împărățiile se clatină, dar glasul Lui răsună de se cutremură pământul. Dumnezeul lui Israel este cu noi. Veniți și priviți lucrările Lui. El va pune capăt războilor până la marginile pământului. Va sfârma arcul și sulița. Va arde cu foc carele de război. Opriți-vă, strigă El. Eu împărățesc pe pământ. Eu împărățesc peste neamuri. Dumnezeul lui Israel este cu noi. Amin. Amin.